Bine ați venit, dragi exploratori! Astăzi pătrundem în inima Transilvaniei, dar departe de cărările bătătorite ale turiștilor. Am ajuns într-un loc unde timpul pare să fie încremenit, suspendat undeva între realitate și legendă. Suntem în județul Mureș, în micul sat Criș, gata să descoperim ceea ce istoricii numesc cel mai frumos castel renascentist din Transilvania. Aceasta este reședința ancestrală a familiei Bethlen, un martor al secolelor de mărire, decădere și acum al unei lente, poate prea lente renașteri. Haideți să trecem împreună dincolo de zidurile sale. Povestea începe în secolul al XIV-lea, însă forma sa actuală o datorăm epocii de aur din secolele 15 și 16. Încercați să vă imaginați acest spațiu nu ca o ruină tăcută, ci ca o curte vibrantă, forfotind de nobili, soldați și servitori. Deși a fost gândit ca o fortificație strategică, priviți doar turnul arcașilor cu zidurile sale, familia Bethlen a transformat în timp această mică cetate într-un palat. Mobilierul pe care îl vedeți nu este original. După perioada comunistă nu au mai rămas multe obiecte autentice aici. Acest spațiu a fost pregătit pentru drumeții care se încumetă să străbată deja celebra Via Transilvanica. Priviți cu atenție detaliile. Nu avem în față un castel gotic întunecat și rigid, ci o construcție renascentistă cu un farmec aparte, chiar dacă timpul și-a lăsat amprenta pe ea. În secolul al XVI-lea, Alexius Bethlen a adus aici meșteri italieni, care au îmblânzit piatra, sculptând ferestrele și creând această logie elegantă cu coloane și arcuri, un element unic în arhitectura rurală a României. Era un simbol al puterii, dar și al gustului rafinat pentru artă. Dar, ca orice castel care se respectă, zidurile de aici ascund secrete. Aruncați o privire spre blazonul familiei, un șarpe încoronat care ține un măr în gură. Legenda spune că simbolizează înțelepciunea și puterea câștigate prin sacrificiu într-o veche bătălie.
unde i s-a acordat o întreagă cameră, unde tapiserii povestesc vizual întâmplările care au stat la baza legendei. Localnicii vorbesc și despre fantomele trecutului, despre tuneluri secrete surpate și despre aerul rece din pivnițe care te face să simți că nu ești niciodată singur. Aici, istoria te privește din fiecare colț umbros. Poate că locul vi se pare cunoscut, chiar dacă nu l-ați vizitat niciodată. Și aveți dreptate. Atmosfera sa unică a fascinat regizorii încă din perioada comunistă. Sergiu Nicolaescu a transformat zidurile de la Criș în decor natural pentru capodopere precum Mihai Viteazul, Horea sau Nemuritorii. Pietrele pe care le atingem astăzi au fost martorele atâtor bătălii regizate, păstrând vie o epocă de mult apusă. După Revoluție, castelul a riscat să devină o ruină, dar astăzi este un muzeu viu al rezistenței. Domeniul a fost retrocedat și trece printr-un proces curajos de restaurare. Nu veți găsi aici opulență refăcută artificial, ci autenticitatea crudă a secolelor trecute. Este o lecție de istorie scrisă în piatră. În spatele castelului veți găsi un parc dendrologic plin de alei liniștite, copaci rari și colțuri perfecte pentru o plimbare relaxată. Dacă ajungeți în zona Sighișoarei, merită să vă abateți câțiva kilometri pentru această bijuterie. Vă promit că liniștea de aici vă va încărca bateriile. Sper că v-a plăcut această incursiune în istoria Transilvaniei. Dacă apreciați documentarele noastre și vreți să descoperim împreună și alte locuri uitate de lume, nu uitați să apăsați butonul de abonare și să lăsați un like. Mă ajută enorm să continui povestea. Până data viitoare, rămâneți curioși și călătoriți frumos!